Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog! Numele meu este Paul Mateș. De data asta sunt fără familie. Da, familia noastră, familia Mateș, Sara, Melissa, Scarlett și Amza, și acum mai nou și Zac și părinții lui. Ne vedeți în ultima perioadă în videourile noastre. Deci, am început să lucrez pentru guvern. Nu este clickbait, nu este că e doar un video de 1 decembrie. M-am hotărât să fac acest video cu ocazia zilei de 1 decembrie pentru că este ziua României. Dar este adevărat, fac asta deja de ceva vreme și urmează să vă explic în acest video în ce constă munca mea pentru Guvernul României pentru țară. Ok, trebuie să vă fac o mică ilustrație, așa că o să cântăm imnul României și revenim. Ok, până să vă arăt cum este la noul meu job, haideți să vă explic puțin cum este organizat statul român. Facem puțină de administrație publică. Nu sunt foarte priceput, dar vă spun cât am înțeles și eu și mai ales vă spun pe limba voastră sau pe limba noastră, da? Într-un mod foarte simplu. Deci, acesta este statul român. Și într-un stat democratic, cum este România, puterea este împărțită, așa că noi nu avem un șef absolut care este peste toată țara, da? Puterea e împărțită. Președintele o punem departe, da? Ar fi o pizza președintele. Parlamentul se ocupă de dat legi. Dacă ați auzit de Parlament, Camera Deputaților, Senat, chestii una alta, nu intrăm în detalii. Justiția, care este separat, e administrată de Curtea Constituțională, Înalta Curte de Casație și Justiție și așa mai departe. Nu mă prea pricep în domeniul ăsta, așa că îl punem deoparte, da? Guvernul. Pentru guvern lucrez eu și acum trebuie să vedem unde anume în guvern și ce presupune jobul ăsta al meu. Să spunem că guvernul ar fi pizza asta, da? Ba-bam! Guvernul este împărțit în diferite ministere. Avem așa, să zicem, numim câteva. Ministerul Educației, Ministerul Muncii, Justiției, Sănătății, Afacerilor Externe, Interne și Finanțelor și multe altele. Dar printre aceste ministere este unul care se numește Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Acest minister este o felie din această pizza. Da? Să zicem că ăsta este ministerul, da? Vedeți voi, aici în vârful ministerului, sus de tot, doamna ministru, să nu vă supărați pe mine, este ministrul care este cumva un fel de lider al ministerului, doamna Natalia Intotero, da. Pe lângă minister sunt multe boabe de-astea de porumb, știi? Adică este o echipă care e responsabilă pe multe chestii. Dar pe lângă acest ministru vezi, niște măsline. Eu sunt una din aceste măsline, numită Consilierul Ministrului Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. Doamna ministru, ce voiam să vă întreb principal, că oamenii sunt curioși, de ce m-ați angajat? Mi-a plăcut foarte mult felul tău de a fi, modul în care îți iubești și ai grijă de familie, armonia din familia voastră și eu cred că sunteți un exemplu pentru toți tinerii care doresc și poate care nu au curajul suficient de a-și întemeia o familie. Și în egală măsură mi-a plăcut foarte mult sufletul foarte bun pe care îl aveți, deschiderea pentru copiii abandonați, pentru că noi așa ne-am cunoscut. Bun, hai să intrăm puțin în detalii. Prin luna august a acestui an am fost împreună cu un zbor medical în Italia, la Milano, cu mai mulți copii care aveau afecțiuni cardiace. Trebuiau să aibă o operație la inimă. Întâmplarea, în ghilimele, eu cred că Dumnezeu așa a făcut el întâlnirile astea, m-am întâlnit cu doamna ministru Natalia Intotero, ministrul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse. M-am întâlnit acolo pe zbor. Eu îmi făceam treaba mea, dânsa venea să vadă ce se întâmplă pe acolo, să ajute, în fine, fiecare eram cu agenda lui. Atunci m-am cunoscut cu dânsa și după vreo câteva zile m-am trezit cu un telefon de la ea. Îmi aduc aminte că eram invitat într-o tabără cu copii abandonați în Brașov. Urma să vorbesc și exact când stăteam la masă cu prietenii mei acolo și așa, mă sună doamna Natalia și mi-a propus la telefon să îi fiu consilier în cadrul ministerului. Am fost așa gen, what? Eu, cu toate că jobul ăsta de consilier n-are nimic de a face cu politica, deci în niciun caz să nu înțelegeți că m-am apucat de politică și m-am băgat în politică. În niciun caz, deci nu are, o să înțelegeți, să vedeți că nu are de a face cu politica, da? Eu am zis, doamnă, eu n-am nicio treabă, eu nu doresc, eu nu aspir să am asemenea funcție, job și așa mai departe. Și
Am vorbit cu dânsa puțin, i-am și zis că am nevoie să mă gândesc. Știți care a fost triggerul care m-a atras să zic da? Vă spun sincer că eu niciodată nu mi-am dorit să fiu implicat în legătură cu politica, că așa e văzut din afară, bă, aici e treabă cu politica. Și nu m-a impresionat așa mult că m-ați sunat. Eu v-am zis că eu n-am nicio treabă cu politica, nu mi-am dorit niciodată un astfel de job și mi-a spus că dumneavoastră aveți nevoie de un om cu frică de Dumnezeu. Cumva am zis, wow, stai puțin, deci e cineva care militează pentru același lucru care militez și eu, și anume familia, pace, iubire, altruism, egalitate, lucruri de bine. Voi știți că asta e cumva agenda mea pe internet și eu în primul rând așa vreau să-mi trăiesc viața pentru mine și familia mea și la fel să o dau și mai departe pe internet. Am stat și m-am gândit, vă spun, mi-a luat vreo câteva săptămâni să mă gândesc, să accept sau nu. Am zis, băi, dacă e cineva care își dorește același lucru ca și mine și mă cheamă ca să lupt pentru dorințele astea, pentru valorile astea, am zis, o să accept. Ca să înțelegeți, ministrul cumva când vine în cabinet, el își creează o echipă și în felul ăsta... 4 oameni, atât. 4 oameni, da. Își creează o echipă acolo cu care se lucrează și colegii mei cumva sunt super faini. Și iată că acum, la o lună și ceva de când chiar lucrez efectiv pentru un minister și pentru doamna Natalia Intotero, sunt consilier al ministrului. Că eu sunt aici, este o chestie politică, că m-am băgat într-un partid și a trebuit să ajung aici prin felul ăsta. Nu, în niciun caz, dragilor, aici, în cadrul ministerului, aici și în altele și peste tot în lumea asta care se numește administrație a statului, da, a statul în sine, sunt mulți oameni angajați care n-au nicio treabă cu politica. La fel și eu sunt un om care n-am nicio treabă cu politica, cu partidele, dar pur și simplu îmi pun la dispoziția statului român abilitățile și dorințele și valorile pe care le am. Și să spună că începând de astăzi, Czech Bank acordă și ei aceste credite. Deci acum suntem în mașină cu doamna ministru. Ei, salutare la vlogul Familia Mateș. Deci suntem aici în mașină că mergem la inaugurarea unei case. Deci dacă știți voi sau nu știți, înainte erau case de copii. Și intenția este ca să nu mai există aceste case de copii, să existe niște case de tip familial, adică familii, unde să fie maxim 12 copii. Cu alte cuvinte, copiii să se simtă ca acasă, ca într-o familie. Exact. Și asta mergem să inaugurăm o chestie de genul ăsta, o casă de familie. Aici este o casă, aici e alta, aici e alta, și aici e alta, și aici e alta. Wow, cât de fain e aici. E așa o atmosferă de caldă, wow, și bucătărie. Ministrul a venit aici să vadă cam despre ce e vorba, ce s-a întâmplat, să-i felicite. Cum te cheamă? Ramona. Cum? Ramona. Ramona? Ah, ce nume fain! Papa, cum te cheamă? Anto. Antonia? Da? Wow, am ghicit, ce fain! Ce părere aveți? Înger. Îngeraș. Patrick. Și Patrick este un băiețel cardiac. Iubitule. Cred că atunci când un om îl iubește pe Dumnezeu, ia deciziile mai cu putere și categoric nu are niciodată temeri că poate să încalce legea. Da, sunt pentru respectarea legii. Îmi place să fiu înconjurată de oameni care îl iubesc pe Dumnezeu. Eu îmi pun anumite principii după care vreau să trăiesc și un principiu pe care mi l-am pus, de exemplu, aici la minister, este ca în niciun caz să fac compromisuri. Nu vreau să fac niciun compromis. Acum vă și spun că îmi este destul de ușor. Eu nu am dorit să am un job ca ăsta, eu nu doresc ca să-mi fac o carieră în domeniul administrației, a politicii și așa mai departe. Eu nu am o agendă personală în sensul ăsta. Așa că mă rog doar ca Dumnezeu să-mi dea înțelepciune și viziune și să-mi deschidă ochii cu adevărat să văd ceea ce El își dorește de la noi oamenii, valorile pe care El vrea să le avem în viața noastră, adevărul care este El, și asta să pot să-L susțin și eu. Atâta tot. Eu militez foarte mult pentru valorile familiei și asta abonații noștri știu care se uită. Credem că celula de bază a societății și locul în care omul este cel mai bine protejat și se dezvoltă cel mai fain este familia. Asta este valoarea cea mai importantă pentru mine, pe care o pun pe internet. Ministerul Familiei, Tineretului, Egalității de Șanse s-a potrivit mult. Deci la momentul ăsta avem așa o mică ședință de echipă în care doamna ministru este informată de toată agenda pe care o va
va avea mâine și toate întâlnirile și trec puțin prin toate discuțiile pe care și le-a plănuit ea. La momentul ăsta sunt exact după ce m-am întors din Dubai. Am aterizat la 1:20, am ajuns acasă la prietenii noștri, Claudiu și Daria, am lăsat-o pe Sara acolo. La 3 am ajuns și la ora 4:15 m-am trezit și am plecat la aeroport ca să ajung aici în Bruxelles. Mergem la Consiliul Uniunii Europene, nu știu la ce să mă aștept. Sunt tare curios și vă țin aici să vedeți despre ce e vorba. Deci aici este sala Consiliului, o avem și pe doamna ministru aici. Cum vă simțiți? Emoționată, este prima mea participare și sunt convinsă că totul va fi bine. Da. Deci acum este ca un fel de ședință de guvern, adică reprezentanți din toate țările Uniunii Europene se întâlnesc aici în cerc și fiecare dezbate din punctul lui de vedere o anumită temă. Tema pe care o reprezentăm noi ca și români, acum pentru care am venit, este pe tineret. Deci fiecare țară vine și spune anumite probleme, le ridică în acest Consiliu al Uniunii Europene, iar apoi ulterior, după un proces mai stufos, se ajunge chiar să se facă legi în felul ăsta și apoi să fie votate și să se implementeze în fiecare țară. Deci o conducere la nivel european. Asta înseamnă Consiliul Uniunii Europene. Hai să vă explic puțin ce ar presupune munca mea la minister și pentru doamna ministru. Acum, abilitățile mele, cumva se și văd pe internet, sunt de comunicare și mi-a dat Dumnezeu, așa, nu știu, talentul ăsta ca să pot să exprim în niște termeni simpli lucruri valoroase și asta și vrea ministerul. Cumva să reducem niște proceduri complicate, niște mesaje complicate la niște lucruri foarte simple care să se depoziteze în tineri, în familii, în oameni, să avem o societate schimbată. Eu sunt exigent cu mine însumi și cumva așteptările mele sunt ca să pot să aduc un aport încât să duc valorile astea dincolo de ce fac pe pagina mea. Adică cum e campania asta acum de începem cu antidrogul la tineret și așa. Potriva Da. bullyingului, violenței, Exact. de a conștientiza că există o diferență între bullying și violență, așa, pe înțelesul tuturor, foarte important. Eu cred că tu poți să ajuți foarte mult statul român. Categoric, Și atâta timp. nu doar eu, cred că fiecare om ar trebui să aibă chestia asta în el. Bă, încep din casa mea și apoi trebuie să încep să fac pași în afara casei mele, în vecini, în fiecare în locul unde l-a pus Dumnezeu. Cam asta ar fi misiunea mea, comunicarea. Acum asta se va întâmpla în diferite feluri. De exemplu, concret, un prim proiect la care m-am băgat, unul mai major să zic, o să fie despre droguri, consumul de droguri și antidrog. Asta ar însemna că ar trebui să facem echipă în minister, acolo noi în cabinet, în primul rând, apoi cu colegi din minister, să ne gândim alte persoane din exterior care ar putea să ne ajute, ONG-uri sau alte ministere, de exemplu. Uite, pentru asta am fost chiar ieri la Teen Challenge, care știți ce este Teen Challenge, și m-am întâlnit acolo cu directorul, am vorbit cum am putea să facem, toată expertiza lor, experiența lor de 20 de ani în lumea asta, cum am putea să o folosim și să o ducem la nivel de țară. Odată, aplicația va fi umplută cu informații de la Ministerul Afacerilor Interne. Foarte mulți nu știu, da? Atenție, s-a schimbat legislația, poți să răspunzi de la 14 ani, poți să consumi droguri la volan, faci pușcărie foarte mulți ani. Am avut deja parteneri din Challenge și i-au venit ei fără să facem noi, să insistăm, și m-am bucurat să văd momentul în care ei luau cuvântul, tineri de 17, 18, 19 ani. Toată lumea se vedea așa că era focalizată și era foarte, foarte implicată. O colaborare cu organizații din societatea civilă care deja fac muncă pe zona de antidependență. Pe asta ziceam. Eu chiar azi dimineața am fost la un centru. Când vine cineva cu o caschetă pe cap și zice că nu-i voie să te droghezi, tinerii nu primesc. Îi zic, nu mă interesează. Dar când vin ei și tinerii și dau mărturie, tinerii, cei drogații, foștii drogați, dau mărturie, atunci impactul este mult mai mare. Că zic, băi, eu m-am lovit, eu am încercat, eu. Dar asta este doar un proiect. Acum noi o să avem multe proiecte, o să văd și eu în care mă pot plia cel mai bine și mi se potrivește cel mai bine. O să vedem. O parte din aceste proiecte o să le și promovez și o să am și nevoie de ajutorul vostru ca să le ducem mai departe, să se ducă cât mai tare vestea în țară despre anumite mesaje cheie. Eu vă las și în descriere o adresă de e-mail. Dacă vreți să-mi scrieți, să-mi dați idei, să îmi raportați anumite probleme, vă rog să-mi scrieți. Nu vă asigur că pot să răspund, dar vă asigur că le citesc pe toate. Ce faceți? High five!
Bine! Deci, aici este centrul Mâini Deschise. În vară eu am fost într-o tabără de-a lor și am fost invitat, am vorbit. Nicu, salut! Ne bucurăm astăzi! O bucurie! Am de zăpadă și însoțit de un băiețel, da? Sunt neînfricat și eu nu mă tem, știu cine sunt. Mamă, ce aici? Ce faci? Uite, foarte bine, bă! Da? Ce mișto a fost! Chiar ne ocupăm destul de tare, în sensul că noi mergem în cele mai sărace zone ale județului, Da. și facem câte un centru acolo, pentru că noi credem că copiii sunt generația care vin și atunci dacă ei viitorul, mă. da, exact, dacă ei schimbă, dacă noi reușim cu ajutorul Dumnezeu să-i schimbăm, atunci și ei vor schimba așa, wow. Uite aici, Paul. Salut! Acum suntem într-un centru de copii cu handicap sever. Sunt copii din sistemul social, așa că nu am cum să filmez, dar da, vizităm centrul. Interesant. Arată bine. Paturile aici făcute, frumoase, totul curat, fain. Mă bucur că ai acceptat această provocare. În acest mod descoperi și cum se muncește la stat. Până la urmă și noi, atâta cât suntem în aceste funcții, e important să fii om, să rămâi om. Cât ai mandatul. Ce este clar este că mandatul este pe 1 an de zile, adică până la anul, când vor fi alegeri, o să fiu aici în cabinetul ministrului, dacă nu se întâmplă o moțiune de cenzură, adică dacă nu cade guvernul și se dă iară peste cap toată administrația. Da. Nu poți să știi cât este mandatul. El începe de îndată ce ai depus jurământul de credință cu mâna pe Biblie și din acel moment trebuie să dai tot ce ai tu mai bun pentru binele poporului român, pentru interesul național și e foarte important să ai și putere de muncă, pentru că vezi tu, da, la mine cam așa începe fiecare zi, trezirea la ora 5. Poftă bună! Dacă să știți și voi, ministrul mănâncă la caserolă de plastic la ora 6:30 seara, de la 5 dimineața trezit, adică la stat unii oameni mai și lucrează, nu doar stau. M-am aranjat și eu să arăt a om, da? Trebuie să găsesc un loc de parcare pe aici. Văd că lumea parchează pe trotuar, pe unde are loc. Să vedem. Am mai fost de câteva ori în Casa Poporului, dar acum e un eveniment cu adevărat special. Chiar dacă nu este permis filmatul și accesul presei în întâlnirea de azi, eu o să filmez, că doar Ministerul Familiei organizează evenimentul ăsta, așa că avem permisiunea să și filmăm. Ok, deci suntem pe holurile Casei Poporului, așa numită în popor. Doamna ministru a organizat o întâlnire împotriva violenței în familie, domestice. Orice tip de violență, Exact. da. Și aici aveți Apropo, numărul de urgență exact. 0800 500 333, unde orice persoană care este abuzată poate să sune și chiar vă rog sunați cu încredere, pentru că o să primiți ajutor, Asistență. consiliere, tot ce ține de protecția dumneavoastră. Deci acum căutăm Sala Drepturilor Omului. Ce este foarte fain din chestia asta de a fi consilierul ministrului este că primești tururi gratuite. Deci eu n-am plătit niciun leu ca să vin să vizitez Casa Poporului. Să știi că și tinerii și elevii beneficiază de reduceri și chiar de gratuitate. Deci. Și așteptăm într-un număr cât mai mare pentru a vedea cum se muncește aici Casa Poporului. Se muncește, nu se doarme. Deci ca să vă faceți o idee la ce se întâmplă aici, sunt diferiți oameni, fie din mediul de business, fie din diferite asociații, parlamentari, Ministerul, Ministerul Familiei a organizat treaba asta, Ministerul Familiei, Tineretului și Egalității de Șanse, ăsta este numele întreg, dar îl zicem prescurtat Ministerul Familiei. Fiecare reprezentant, să zic, își spune ideile de cum s-ar putea stopa această violență domestică și în principal violența împotriva femeilor. Va influența în vreun fel activitatea pe canalul Familia Mateș? Absolut că nu. O să încerc să fiu un administrator cât mai bun al timpului meu. Doamne, te rog, ajută-mă să pot să fac asta. În primul rând să nu compromit familia, apoi mai departe familia noastră apropiată și prietenii noștri, biserica noastră. Vlogul
full și să reușesc să le fac pe toate. O să vedem, nu știm. Cât o să fie, cât rânduiește Dumnezeu, o să fiu aici și din toată inima o să mă lupt ca valorile pe care le am și le vreau să le am în casa mea, în familia mea, să meargă mai departe și să mă folosesc de responsabilitatea asta pe care o am acum. Așa că vă las, următorul video o să fie cu Zac și cu Maria, vin la noi acasă, mă duc acum după ei, ne vedem curând la un nou vlog. Pa!